După ce au apărut tot mai multe review-uri la noul G90 M5, am decis să vă arăt eu ultimul BMW M5 adevărat, de pe vremea când hibridizarea nu era o prioritate și era vorba doar despre un V8 mare și puternic. Dar ăsta nu este orice F90, ci unul First Edition, adică unul din doar 400 în lume și toate se regăsesc în aceeași culoare roșie mată. Important e că de M5 nu e doar aspectul, ci și puterea sa colosală de 640 de cai, ajutată fiind și de ceva magie la evacuare. Acum vom trece la interior, care este din punctul meu de vedere la fel de impresionant ca și exteriorul, aici regăsindu-se doar materiale de cea mai bună calitate și finisaje excepționale, inclusiv aceste scaune multifuncționale, încălzite răcite și cu masaj.